Salutare oameni buni și bine v-am regăsit! Pe masă am două telefoane apărute undeva prin vară și ajunse cam întârziat la mine undeva prin decembrie. Despre ce este vorba? Este vorba despre două telefoane entry level de la Nokia și nu le-am desfăcut, nici măcar nu știu despre ce este vorba, doar am auzit. Problema care este? De fapt nu este neapărat o problemă, este o situație sau un gând pe care l-am față de Nokia. În segmentul mid-range, Nokia a fost destul de consecventă, adică și-a rafinat fiecare model cu fiecare an, sau mai bine spus cu fiecare iterație a fiecărui model în parte. Și cumva m-a surprins, chiar dacă sunt niște pași mici, sunt niște pași mici îndreptați către o direcție foarte bună pentru Nokia, din punctul meu de vedere. Hai să vedem dacă Nokia a păstrat aceeași strategie și în segmentul entry level sau pur și simplu au scos niște telefoane entry level pe piață doar ca să existe. Este vorba despre Nokia 2.2 și Nokia 3.2 și promit o experiență stock, o experiență fluidă, actualizări foarte rapide pentru că vin direct de la Google, făcând parte din programul Android One și cumva ar trebui să ai în buzunar un dispozitiv cu care să îți faci treaba zi de zi, dar să te bucuri și de multimedia, la bani puțini. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cu care să începem? Hai cu Nokia 2.2 că este mai micuț așa, dar înainte să deschid cutia, hai să vedem pe spate ce informații avem. Un ecran HD+, 5,71 inch în diagonală, avem buton pentru Google Assistant, acel buton inutil pe care nu-l poți remapa, 13 megapixeli, cu 5 megapixeli selfie, Express On Covers, sold separately. Este posibil să putem da la o parte capacul de pe spate. Baterie de 3000 de mAh și evident Google Assistant, pentru că altfel nu se putea. Bun, ia să vedem, este dual SIM acest telefon. În ceea ce privește ambalajul, este clasic Nokia, să spunem așa, clasic Nokia modern, pentru că folosesc aceeași idee de logo și se deschid cam la fel cutiile, adică sunt un fel de slider. În partea din stânga avem telefonul într-o folie. Opa, ce e aici? Este așa. De când ați mai văzut, măi, oameni, așa ceva? Baterie detașabilă la un telefon mobil, 2920 de mAh. Hei, ce vremuri când puteai să schimbi bateria la telefonul mobil. Papetăria aferentă. Mai departe avem un cablu micro USB. Încărcătorul este un brick destul de simpluț, aș putea spune. 5V 1A, deci nu avem fast charge. Apreciez foarte mult că nu mi-au pus acel încărcător de pe vremuri la care nu puteam să scot cablul. Ia, hai să ne uităm la telefonul ăsta care are capacul detașabil. Păi, n-arată urât. Are un finisaj lucios, evident este din plastic, dar nu arată urât. Mă, când te uiți la un telefon, dacă n-ar avea brandingul Nokia și Android One, ți-ai da seama că este un Nokia. De ce? Pentru că au ei o semnătură, o linie de design. Camerele sunt puse cumva într-o manieră minimalistă, să spunem așa. Butoanele de volum, butonul de power, butonul de Google Assistant, jack 3,5, mufa de încărcare și gaura pentru microfon. Nu avem și microfon secundar? Nu avem microfon secundar. Aici este gaura pentru difuzor și aici în partea de jos este o cătare unde trebuie să bagi unghia și să scoți cu grijă capacul pentru a ajunge la baterie și la SIM. Cred că și la SIM, pentru că nu am văzut niciun sertar. Așa. Ia uitați-vă puțin, puneți puțin pauză și reamintiți-vă vremurile când un telefon arăta așa sau când puteai să vezi un telefon din perspectiva aceasta. Uite cât de... Eu mă simt foarte satisfăcut acum că pun o baterie într-un telefon. Avem o singură cameră, blitzul, aici vine SIM 2, iar aici SIM 1 plus card microSD. Ia, hai să-l pornim și pe acesta și să lăsăm deoparte. Iar acum Nokia 3.2 este într-o cutie mai mare, au imprimat un alt model, este așa acum. Înainte era
Era așa. Nu pot să-mi prind singur mâinile așa. 6,26 inch, tot un ecran HD+, 4000 de mAh, 13 megapixel camera principală, 5 megapixel camera pentru selfie, buton de Google Assistant. Din nou, avem și Face Unlock cu inteligență artificială. Snapdragon 429, Google Assistant. Telefonul acesta este dual SIM de 16 GB. Ce mai faci tu cu 16 GB în 2019? Hai să vedem. Ei, ia uite. Arată diferit. Google Assistant. Assistant. Hey Google. Și acum se panichează toate telefoanele cu Google de aici din birou. Aici avem o cheiță pentru SIM. Deci la acest telefon nu se mai dă capacul jos. Ia să vedem ce găsim de desubt. Și mai multă papetărie. Un încărcător. Hai mă, puteau să pună și ei USB tip C măcar. Au pus micro USB. 5V 2 amperi. După cum observați, avem exact aceeași linie de design ca și la 2.2 și la celelalte telefoane pe care le-am mai întâlnit de la Nokia. Practic 3.2 poți spune că este fratele mai mare al lui 2.2. Ia să vedem ce sertar avem. Și n-poftim, nu avem sertar hibrid. Mufa jack pusă în aceeași poziție ca și pe Nokia 2.2. Avem o gaură pentru microfonul secundar, grila difuzorului, mufa pentru alimentare și transfer date și așa mai departe, gaura pentru microfonul principal și cam atât. Nu avem senzor de amprentă, sub ecran, dar vreau să vă spun ceva foarte sincer despre aceste două telefoane. Exceptând magnetul de amprente cu care defilează acest telefon, mie îmi plac ambele telefoane, au un design deosebit, chiar dacă este din plastic, nu-ți lasă senzația de telefon ieftin. Chiar dacă este un finisaj lucios și se va zgâria probabil în 0,5 secunde după ce l-ai băgat în buzunar, o husă ar fi foarte indicată pentru acest telefon. Acestuia nu i-am făcut setup-ul. Putem să-i facem setup-ul împreună să vedem ce înseamnă o experiență de unboxing și o experiență de la început cu Nokia 3.2. Bun venit! Limba română. Nu vreau limba română, evident că nu vreau limba română. Eu sunt un incompetent și nu știu să folosesc limba română pe un telefon mobil, cum nici limba română pe Windows nu știu să o folosesc. Să mergem! Let's go! Skip! Ok, văd că ia cam mult să caute actualizări și așa mai departe, ceea ce mă face să cred că nu avem Wi-Fi 5 GHz. Nu vreau să copiez nimic, vreau să-l setez de la capăt. Cam greuț, sincer să vă spun, cam greuț se mișcă acest telefon la început, dar poate este doar o fază și în momentul în care ai făcut setările inițiale, se va mișca ceva mai bine. Bun venit! Bineînțeles că trebuie să fiu de acord, checking info, din nou, getting account info. Sincer să fiu, este cea mai plictisitoare acțiune și activitate pe care o poți face vreodată. Let's do Face Unlock. Ia să vedem Face Unlock. Setup Screen Lock. PIN. Your Assistant, Google Assistant. Da, nu pot să trăiesc și fără Google Assistant, sincer să fiu, deși este foarte deștept în ultima vreme și este în stare să ia notițe, este în stare să cânte de pe Spotify, de pe YouTube, de pe YouTube Music și așa mai departe. Nu mi-am dat silința să îl învăț mai mult, pentru că totuși mi se pare un asistent care în continuare nu este capabil să facă anumite lucruri. Știți că v-am spus eu că e un ecran HD? Probabil au pus wallpaper-ul de asemenea natură încât să pară frumos. Ia să schimbăm wallpaper-ul. Nu pot să vă spun că are o acuratețe extraordinar de mare de reproducere a culorilor, pentru că am văzut acest albastru în cel puțin 10 nuanțe. Cel puțin 10 nuanțe, pentru că nu am văzut 10 ecrane să afișeze la fel. Îți recomand că dacă faci fotografii cu astfel de telefoane, atunci când le editezi, editează-le pe un monitor bun. Telefonul meu afișează culorile foarte bine, pentru că este un Super AMOLED. Dar ce face Super AMOLED-ul? Saturează culorile foarte mult și în momentul acela, când te uiți pe un monitor sau pe un orice alt ecran care nu este Super AMOLED, culorile par foarte spălăcite. Cam atât. Hai să lăsăm telefonul în pace. Evident,
voi descărca Geekbench, nu voi descărca AnTuTu, pentru că nici măcar nu are rost să facem AnTuTu la un telefon entry level. Ce poți să te aștepți? Am mai pățit acest lucru, AnTuTu durează 1224 de ani, evident exagerez, dar vreau să vă spun ceva. Până în momentul acesta nu mi se pare o experiență foarte rea de utilizare. Stock Android, Google Feed în stânga, Vanilla notificări și, bineînțeles, Vanilla setări. Nu avem nimic special, nimic în plus, nimic în minus. Avem Digital Wellbeing, care deja este în stock Android de ceva vreme. Și cam atât, nimic special, absolut nimic special. Dar îmi place că nu se mișcă rău. Ia, hai să curățăm totul de aici din aplicații recente și să spunem că vreau să dau un telefon. Ia să vedem. S-a încărcat destul de greu, aș putea spune. Hai să vedem cum se descurcă pe Nokia 2.2. Wow, i-a luat ceva, deci l-am deblocat, i-a luat ceva până se acomodează. Asta fac telefoanele acestea, se acomodează. Bun, am totul șters din aplicații recente. Am descărcat Geekbench pe acest telefon, însă mi afișează o eroare. Îmi spune că nu sunt conectat la internet, deși sunt conectat la internet și nu funcționează pe niciun hotspot și niciun hotspot de pe telefoanele mobile pe care le am la îndemână. Hai să vorbim puțin și despre specificațiile acestor telefoane. Începem cu Nokia 2.2. Ecran 5,71 inch HD+, aspect 19:9, vine cu Android 9 Pie și are un procesor MT6761. Deci este un MTK în interiorul acestui telefon. Avem 2 GB RAM, 16 GB spațiu de stocare intern, dar există și varianta cu 3 GB, 32 de GB spațiu de stocare intern. Camerele le-am menționat mai devreme, nu avem Wi-Fi 5 GHz, nu avem nici Bluetooth 5.0, nu avem NFC, avem radio în schimb și practic cam atât. Și suport OTG, în cazul în care vrei să conectezi un stick la telefonul acesta sau mai știu, o tastatură, un mouse sau orice altceva pe cablu. Bateria este de 3000 de mAh și cam atât. Asta e tot ce primești la un telefon entry level, nimic special, nimic mai mult, nimic mai puțin. Hai să vedem cum se mișcă. Vreau să dau un apel. Oho! Bun. Să zicem că am dat apelul, vreau să mă duc acasă, vreau să dau un mesaj. Nu vreau să fac update, vreau să dau start chat. Cui scrie eu mereu lui Moș Crăciun. Moș Crăciun. Vibrația, trebuie să vă spun că nu este chiar atât de bună, nu este extraordinară sub niciun fel. Am primit o notificare pe Nokia 3.2 și are un fel de always on display, dar nu e chiar always on display. Îmi place acest lucru pentru că mi-arată notificarea și cu asta basta. Hai să vedem cum se descurcă atunci când vrei să descarci o aplicație sau ceva de genul ăsta. Firefox. Mie îmi place foarte mult Firefox. Îmi place foarte mult Firefox și de aceea îl folosesc mai mult decât Chrome. Dar până la urma urmei toate sunt browsere și toate sunt doar preferințe. Așa că fiecare este liber să folosească ce aplicație vrea, când vrea. Am reușit să descarc și Firefox. Hai să-l pornim. Să căutăm ceva, zic. Dăm aici un tab nou. Hai să căutăm Nokia 2.2. Nokia 2.2, fără pauză, pentru că noi nu punem pauză. El așa a crezut că vreau să scriu un website. Nokia 2.2. Bun, s-a încărcat. Are un pic lag în scroll. Dacă nu mă înșel, cu siguranță și Chrome-ul o să fie la fel. Ia să pornim. Nokia 2.2. Ia ceva să se încarce. Se mișcă similar și Chrome și Firefox. Așadar, pe un astfel de telefon recomand folosirea unei aplicații mai light de browsing. Cam asta ar fi experiența de utilizare cu Nokia 2.2. Hai să vedem și aplicația de cameră cum arată. Văd că ia ceva timp să se deschidă. Nu o să intru în prea multe detalii cu această aplicație. Aveți aici setările generale. Ia să vedem rezoluția. Full HD. Da.
atât, Full HD, nu Full HD sau HD. Ce vrei mai mult de atât? Mirror Photos, Burst Photos și așa mai departe. Oare am avea modul Pro? Nu avem modul Pro. Ia, poate este aici. Nu, avem Timelapse, Panorama, Google Lens, Square, Photo, Video. Atât este tot ce avem pe acest telefon. Hai să ne uităm și la Nokia 3.2. Experiența de utilizare pe Nokia 3.2 este similară cu cea de pe Nokia 2.2, însă este o idee mai rapid, nu foarte mult, nu are atât de mult lag. Pe acesta am putut să instalez Geekbench, hai să vedem ce scoruri am scos. 171 de puncte în single core și 553 în multicore. Un scor foarte slăbuț, dar trebuie să ținem cont că este un telefon entry level. Așadar nu poți să ai foarte multe pretenții de la acesta. Hai să vedem cum stăm și cu browsing-ul. Nokia 2.2. Ok, s-a încărcat destul de repede. Scrolling-ul este ceva mai finuț, mai fluid. Și hai să vă arăt o șmecherie dacă tot vorbim de Firefox. Mergem aici, dăm pe aceste 3 butoane, Add-ons, Browse Firefox, bla bla, pentru mai multe add-on-uri. Și sunt două add-on-uri pe care eu le folosesc zi de zi. Unul dintre ele este uBlock Origin, pentru că pe un telefon entry level să ai un adblocker în browser este ceva măreț, să spunem așa, pentru că telefonul nu mai încarcă tot felul de pagini în background, tot felul de scripturi și așa mai departe. Îi dăm add și în momentul acesta avem toate reclamele blocate și așa mai departe. Al doilea add-on este Privacy Badger, practic blochează trackerii și cumva ai o intimitate ceva mai mare pe internet. Hai să-i dăm pe Home, să spunem că vreau să dau un apel. Am făcut o prostie pentru că era deja în aplicații recente. L-am curățat, așteptăm ceva, bam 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 bam. Să spunem că vreau să dau un mesaj, aplicația s-a deschis destul de rapid. Ok. Hai să scriem o notiță, avem Keep Notes care este preinstalat. Da, hai că vreau temă neagră. Dacă tu îmi dai temă neagră, bun. Scriu ceva, dau back, l-am salvat. Vreau să dau înapoi un telefon, vreau să deschid din nou Firefox. Se încarcă pagina din nou. Experiența de utilizare este ceva mai fluidă decât pe Nokia 2.2, ceea ce mă bucură acest lucru. Aplicația de cameră probabil nu este foarte diferită, nu înțeleg de ce ar fi foarte diferită, este la fel. Ia să vedem dacă este capabil să filmeze ceva mai mult. Nu, tot Full HD, tot Full HD, cam atât. Ambele telefoane au niște linii de design cu aceste curburi și colțuri curbate și practic nimic nu-ți intră în palmă, în podul palmei. Posibil să-ți alunece și, după cum am menționat și mai devreme, este un magnet de amprente. Hai să mergem mai departe către concluzii. Iar eu personal am niște sentimente mixte față de ceea ce am pe masă. V-am spus că mai devreme, când am făcut review la Nokia 7.2, am rămas impresionat de pașii pe care Nokia i-a făcut și de felul în care au evoluat. În segmentul mid-range, în segmentul entry-level, greuț, adică pot să trec peste plastic, pot să trec peste faptul că nu am 5 GHz, pot să trec peste faptul că nu am Wi-Fi puternic, Bluetooth 5.0 și așa mai departe. Hai, trec și peste faptul că nu are USB tip C. Mă, dar pune un ecran decent, nu pune un ecran spălăcit, chiar dacă e HD. Dă-ți puțin silința și pune un ecran HD bun. Mai este un aspect, prețul. Dacă nu mă înșel, Nokia 2.2 este undeva la 510 lei, iar Nokia 3.2 undeva la 620 de lei. Având în vedere că pe piață există Xiaomi Redmi 8, care oferă ceva mai mult pentru câțiva lei în plus.
deci este 600 de lei Redmi 8. Plus că pe Redmi 8 avem Snapdragon 439, dacă nu mă înșel, exact Snapdragon 439. Asta înseamnă că este o idee mai rapid și chiar dacă interfața MIUI este un pic mai grea și mai dezvoltată decât Android stock, cu toate acestea rulează ceva mai fluid decât aceste două telefoane. Bineînțeles, factorul nostalgie, dar până când să merg cu Nokia? Și mă simt un pic dezamăgit, sincer, mă simt un pic dezamăgit pentru că mă așteptam să văd un telefon entry level, un telefon cu care să-mi fac treaba, un telefon cu care să mă distrez, între ghilimele spus, și să nu stau foarte mult timp pentru a executa niște funcții de bază precum apeluri, notițe și mai știu eu ce altceva. În continuare mențin părerea aceasta până când voi vedea următoarele modele entry level de la Nokia și poate o să am o surpriză plăcută atunci. Hai Nokia, hai că poți. Știu că poți să faci ceva mai mult de atât. Nu pune Snapdragon, pune un MTK, dar pune un MTK mai bun. Pune un MTK mai bun pe telefoanele tale entry level. Și te aștept, data viitoare, te aștept cu un telefon entry level pe care să-l recomand tuturor. Te rog, la revedere!